Salutare, eu sunt Leather Cut și astăzi sunt aici cu... Eu, Raul, hello! Din păcate, Adi nu poate să vină, pentru că are de lucru, iar noi doi vom filma un episod. Unde ești, Raul? În plajă, mă, unul handicapat vrea să mă omoare. Pe ce plajă? Acum te văd. Dar hai de acolo, că eu sunt în orașul 1, tu ești în orașul 2. Și în primul te-ai băgat în niște bule? Dar nu știu unde-s bulile, că vin și eu atunci. Dar știi că bula aia te duce în casa aia. Știu, dar nu știu unde e bula. Asta e problema. Mă, Cătă, ce facem pe episodul ăsta? Pă? Pe episodul ăsta? Mere să facem schimburi cu alți jucători? Numai că n-am bani. Of, stai că... Nu mi-o ieșit, sunt tot acolo. Mă, Cătă, Hops, poate ce? azi facem un episod de magazia și... Nu știu... Să omorâm oameni. Ar fi cel mai tare episod. Nu, mă, să facem un joc, adică ceva pe luptă. Vrei să facem un PvP? Adică? Să ne luptăm unul cu altul. Nu noi, să ne luptăm cu alții. Vrei? Da. PvP. Noi doi contra alți playeri. Dar Ar- să vii odată la casa asta. Vin de Raul. Dar nu neapărat... Ce nu înțelegi că trebuie să mă duc acolo ca să prind mai bine net? Că aici mere cu lag. Mere blocat. Nu vin eu. Și nu cred că pot să ajung prea aici. Mă, stai acolo, unde ești? Nu, stai că vin. Dar vezi că mă duc acolo ca să prind mai bine. Bine. Doar tot te aud. Dacă nu vorbești un pic mai tare. Ciao, Aiana, ciao, Aia. No, stai că vin. Rămâi acolo. Da, și astăzi Raul încearcă un skin nou de fată. Ce? Ăsta e adevărul. Și... Ce? Trebuie să îl știe, că o spune... Bă, asta nu știe, de ce? Raul e fată și el zice că e băiat. Ar fi corect? Să nu știe. Am spus deja. Ce? Nu strică nimic, mă. Ce te-a apucat, mă? Și unde e spitalul? Spitalul era a doua. Știu că sunt la doua, mă. Am intrat, papă. Am vin. Stai că trebuie să-mi fac și eu niște viață. Da. Du-te. Da, unde e? În afară. Hair pedals. Da, și scrieți-mi în comentarii. Și nu uitați să apăsați butonul de like dacă vă place această serie și vreți să continuăm în fiecare zi cu câte un episod. Gata. Știți? Îți aici. Stai, mă. Ce? Dar eu nu trag. Hai, da. Ai uitat că am discutat, omorâm oameni. Puneți 2 pistoale, că aia sunt cele mai bune la tine. Și hai. Hai de pe aici. Ha! Îți pe stradă.
Ai mă sun am fost eu, hai că mă vezi. Că-s eu ala, dar nu trage, că-s eu. Și în scaz din viață, nu trage, că e o maimuță. E maimuța! Intră uite în spital cu mine, hai. Păi hai, dacă tot în sus trebuie să mergi, tot în sus. Gata. Mă vezi, sunt aici. Fă-ți viața. Că eu mi-am făcut-o. Ai murit? Am o început să facă. Bă, maimuță. Te mai iei tu de noi? Cimpanzeule. Hai, da. Fă, ți-ai făcut viața? Hai, da. Și? Acceptă. Ai zis nu? Bine, da, hai, ieși. Hai. Dacă vrei, mergem într-un loc special. E, dar nu sunt numai scumpe. Hai, dacă-i bine, și 2 pistole. Omoră-l! Omoră-l! Așa, l-am omorât. Trage în ăla. Bine, te aștept pe aici. Ha, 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 ha. Noi putem băga chină și voi nu. Noi putem, nu. Haia, haia. Ce? Taca, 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 taca. Tiki-taki-tac. Tiki-taki-tac. Tiki-tac, tiki-tac, tiki-tac. Tiki-tac. Ce faci? Ți-ai făcut odată viața? Câtă viață ai? Dar nu văd. Ție ți apare. Cu verde. Hai că în episodul ăsta văd că n-am apucat să facem chiar nimic. Hai că oricum intrat să termine episodul și filmăm altul. Continuare. Hai da. Hai da. Hai da. De ce tragi mine? Unde că-l sparg? Vezi cât eu muc. Trage în aici. Ia, omoră-l pe ăsta. Omoră-l pe ăsta de jos. Trage în el, trage. Cum adică nu moare? Ești pe moarte. O trăbuit. Am 170. Rau, ai venit deja? Eu da. Mă feresc de glanță, PvP. Nu mai facem niciun PvP. Da. Am murit, bine. Asta e că se termine episodul.